Cu aia că le joc. Mă caut de tip. Sunt pe scăutat. Și mă rog pe mine, vedeți că mă auzit. Mi-au dat lacrimile. Mi-au dat lacrimile cu ei, nu mai pot. Bă, în ce vorbești, mă, un pix? În ce vorbești? Să mă rog, mă auzit și pe mine. Să vorbească tipic cu aia. Dă unde n-are ăsta a luat microfonul din Coreliu.